Nu e așa că vrei să recrutezi mai eficient? Sau dacă îți cauți acum un job, nu e așa că vrei să afli secretele recrutorilor? Dacă răspunsul este da, stai pe aproape, am un video special pentru tine. În video ăsta analizăm tot procesul de recrutare, de la A la Z. Tot ce face un recrutor din momentul în care există o nevoie de business pentru a acoperi o poziție nouă până când angajatul intră în companie, face onboarding și are deja un pic de experiență în interiorul companiei. Deci urmărim tot procesul de recrutare din perspectiva greșelilor pe care le face un recrutor. Însă, înainte să intrăm în detalii, o să te rog să-mi lași un comentariu mai jos și să-mi spui ce fel de alte videouri ai vrea să mai fac. Pe ce teme, practic. Salarii din IT, interviuri și cum să te comporți la interviuri, procesul de recrutare și greșelile pe care le poți face din perspectiva unui potențial angajat, adică unui aplicant, unui candidat și așa mai departe. Scrie-mi în comentarii ce alte videouri mai vrei să fac. Astăzi vorbim despre procesul de recrutare din perspectiva mea. Am 18 ani în industria IT și o parte substanțială din anii ăștia am fost și în poziția în care să fiu implicat în procesul de recrutare. Fie ca hiring manager, în momentul în care un recrutor din echipa de HR se ocupa efectiv de procesul de recrutare, fie în companii mai mici care nu aveau departament de HR sau nu aveau recrutori dedicați, sau în companii unde procesul de recrutare era un pic prea complex sau necesita prea mult timp pentru echipa de recrutare, m-am ocupat personal și mi-am asumat practic rolul de recrutor. Așa că video de astăzi vine practic din mai multe surse de informații. Am fost și angajat, am fost și recrutor, am fost și hiring manager. Și asta s-ar putea să fie valoros pentru tine, să afli punctul meu de vedere din perspectiva greșelilor pe care le poți face ca recrutor în procesul de recrutare și dacă vrei să te angajezi, e bine să fii atent sau atentă la greșelile astea, să le sesizezi și practic să compensezi tu, dacă e cazul, creând astfel o impresie mai bună în procesul de recrutare și mărindu-ți șansele să te angajezi. Procesul de recrutare începe prin definiție în interiorul companiei care recrutează. Bucata asta internă ține din momentul identificării nevoii de business și până când se publică anunțul pe un site de recrutare sau pe mai multe. Apoi, procesul de recrutare implică evident și candidații sau aplicanții la joburile pe care compania le postează. Și pentru ca video ăsta să nu fie foarte lung, am împărțit procesul de recrutare în mai multe etape. Astăzi vorbim despre etapa de dinainte de postarea anunțului. Practic, tot ce are recrutorul de făcut înainte ca anunțul să fie live pe site-urile de recrutare. Primul pas este definirea nevoii de business. Și prima greșeală pe care o poți face ca recrutor în identificarea nevoii de business este să nu întrebi persoana care identifică această nevoie de business dacă nevoia de business este validă, este pe bune. Adică, chiar avem nevoie de un coleg nou sau o colegă nouă pe poziția asta care să rezolve problema asta? Nu putem umple acea poziție altfel, făcând altfel managementul resurselor din interiorul companiei, automatizând procesul în vreun fel sau găsind o altă soluție prin care acea nevoie de business să fie acoperită? Dacă nu întreb lucrul ăsta, s-ar putea ca la un moment dat poziția aia să devină irelevantă. Uneori se întâmplă și în interiorul procesului de angajare. Am avut neplăcerea în momentul în care angajam un om pe care cineva l-a identificat ca fiind necesar, acea poziție să devine irelevantă. În plin proces de angajare m-am simțit foarte prost în momentul ăla și a trebuit să anunț omul respectiv că nu mai angajăm. Deși ajunsesem destul de departe în procesul de angajare. Nu fă greșeala asta. Întotdeauna asigură-te că nevoia de business este validă și e validată practic de toți oamenii care ar putea să aibă ceva de zis în privința asta. Și practic asta e a doua potențială greșeală, că nu validezi nevoia de business pe care cineva a identificat-o și să zicem că e ok, adică ești de acord cu nevoia respectivă și ai challenge-it-o și e în regulă. Deci, a doua greșeală pe care o poți face e că nu validezi ideea asta cu toți oamenii care ar avea ceva de zis. Adică, nu știu, de la CEO până la HR manager, de la team leader până la, nu știu, oamenii care sunt implicați în procesul de recrutare. Trebuie neapărat să validezi faptul că există nevoie de un om nou pe o anumită poziție, înainte să începi procesul ăsta.
Al doilea pas este să-ți faci un soi de brief de recrutare. Pasul ăsta e relativ opțional, în ideea că dacă ai suficientă experiență într-o companie, poți să sari peste pasul ăsta, fiindcă știi deja oamenii care sunt implicați în procesul de recrutare. Dar dacă ești nou într-o companie sau dacă este o poziție complet nouă sau dacă echipa pentru care recrutezi e nouă pentru tine, ar trebui să-ți faci un brief de recrutare care să includă niște elemente simple. Cine ia decizia de angajare finală, cine ar trebui să valideze tehnic și din punct de vedere al skill-urilor omul respectiv, cine validează bugetul pentru poziția respectivă, cu cine ar trebui să vorbești pentru cumpărarea echipamentelor de care are nevoie omul respectiv ca să-și desfășoare activitatea, cine poate să-i creeze conturi, să îi dea acces practic în sistemele companiei, cine oferă suportul de onboarding odată ce a ajuns în companie ca să se poată acomoda mai ușor și așa mai departe. Practic trebuie să-ți faci o listă cu toți oamenii ăștia și dacă nu o faci, e o greșeală, pentru că s-ar putea ca în mijlocul procesului de angajare să pierzi angajatul, să pierzi candidatul, pentru că nu ai grăbit și nu ai vorbit de dinainte cu oamenii care sunt implicați în procesul de angajare ca să facilitezi mișcarea mai repede a companiei în procesul de angajare. S-ar putea ca un angajat să opteze să meargă în altă parte dacă întârzi câteva zile și de asta ar trebui să nu faci greșeala asta. Următorul pas este crearea job description-ului. Și aici avem mai mult de discutat, pentru că sunt mai multe potențiale probleme pe care s-ar putea să nu le știi sau să nu le vezi sau să nu ai experiență cu ele. Așa că trebuie să te ferești de următoarele idei. În primul rând, o greșeală pe care o poți face este că reciclezi un anunț de angajare mai vechi pentru o poziție care ție ți se pare că e similară. Nu face niciodată greșeala asta, pentru că orice poziție are particularitățile ei. Ok, să zicem că pornești de la un template mai vechi. Să zicem că angajezi un front-end developer și ai deja un template pentru poziția asta. Nu te baza pe el. Întotdeauna ia-l ca model inițial și validează-l cu team leaderul echipei pentru care angajezi, cu hiring managerul, practic. Pentru că dacă nu faci asta, e posibil ca tu, odată ce pornești procesul de angajare, să atragi oameni greșiți pentru poziția aia. Și îți pierzi și ție vremea, le pierzi și oamenilor vremea, pierzi vremea și companiei. A doua greșeală pe care o poți face e să nu descrii jobul în suficient detaliu încât să fie relevant pentru cineva care aplică la acel job. E important să dai cât mai multe detalii poți despre jobul respectiv, în așa fel încât oricine îl citește job description-ul să știe exact, evident, cu o marjă de eroare, care e cumva normală în momentul în care descrii un ideal față de realitate. Deci să știe cât se poate de exact ce are de făcut la job, care sunt atribuțiile lui, cum se definește succesul acelei poziții în momentul în care se angajează și este, să zicem, evaluat peste câteva luni sau un an de un manager. Asta se leagă și de următoarea greșeală pe care o poți face, și anume să nu împarți cerințele unui job în must-have și nice-to-have, adică în obligatorii și opționale. Foarte mulți angajatori fac greșeala și foarte mulți recrutori în momentul în care creează job description fac greșeala să lase zeci de cerințe care par ca toate să fie absolut obligatorii pentru o poziție, ceea ce nu e realist. Nu există doi oameni identici, nu există doi oameni la fel. Dacă tu ai în minte un job description mulat, să zicem, pe nevoile tale, sunt șanse foarte, foarte mici ca dacă pui 30 de cerințe complet diferite în acel job description să găsești pe cineva care le bifează pe toate. Ar trebui, adică ok, în România sunt mulți oameni acum, nu așa mulți ca pe vremuri, dar sunt suficienți încât s-ar putea să ai surpriza să găsești pe cineva, dar o să dureze foarte mult. Sfatul meu este să validezi cu hiring managerul lucrurile esențiale pe care trebuie să le aibă un om pe care tu îl angajezi, să le treci pe alea 3, 4, 5 lucruri ca fiind obligatorii pentru poziția aia, iar restul să fie opționale, să fie nice to have. Asta previne practic tracul aplicării pe care un aplicant ar putea să-l aibă în momentul în care vede un job description kilometric cu foarte multe cerințe. Și dacă nu se potrivește pentru 20-30% din ele, s-ar putea să nu mai aplice deloc și tu îl pierzi și s-ar putea ca omul să fie extrem de potrivit pentru job. Chiar dacă o parte din cerințele opționale nu sunt bifate și ar putea să le învețe la job, să zicem. Deci ai grijă și nu fă greșeala asta. O altă greșeală pe care ai putea să o faci e să nu detaliezi regimul de lucru.
part-time, full-time, work from home, adică muncă de acasă sau muncă la birou, detalii de genul locației biroului, detalii de genul responsabilităților, beneficiilor și informațiilor despre companie. Practic nu ai o structură clară și coerentă a job description-ului. Asta e o greșeală nu atât de des întâlnită, dar e o greșeală care merită luată în considerare pentru că e una destul de simplu de rezolvat. Uită-te la un job description foarte bine făcut și o să-ți dau un exemplu mai jos în descrierea videoului și mulează-ți template-ul pe modelul respectiv. E suficient. Dacă dai detaliile similar cu acel job description o să fie ok. În altă ordine de idei, o altă greșeală pe care ai putea să o faci, cumva opusă unei greșeli menționate anterior, este să scrii foarte mult în job description, să rivalizeze job description-ul tău cu câteva pagini dintr-un roman de Dostoevski. Nu e ok. Nu o să citească nimeni zeci și sute de cuvinte sau de fraze în momentul în care își caută un job. Ar trebui să folosești liniuțe, să folosești rânduri scurte paragrafe scurte de 1-2 rânduri și să dai detalii cât se poate de concis și de relevant și de clar, în așa fel încât cine citește să n-aibă nevoie de atât de multă putere de concentrare ca să parcurgă absolut tot textul, pentru că e important să parcurgă textul. Toate detaliile dintr-un job description teoretic sunt relevante. Dacă nu sunt relevante, scoate-le. Asta e foarte simplu, deci nu fă greșeala asta. O altă greșeală potențială e ca în momentul în care tu ai un buget fix și nu ai nicio marjă de negociere sau de renegociere a bugetului, ar trebui să treci bugetul ăla cu un minim și un maxim pentru poziția pe care o angajezi. Chestia asta se practică rar în România, din păcate. În alte țări e chiar obligatoriu. Adevărul e undeva la mijloc. Eu nu sunt de acord neapărat să faci publice toate salariile cuiva. În România cred că e și ilegal. Dar nici să nu ascunzi salariile și să nu dai măcar o idee despre nivelul salarial mediu într-o poziție sau într-un departament. Așa că sfatul meu este ca dacă ai un buget să îl specifici măcar ca minim și maxim pentru poziția respectivă. O altă potențială greșeală e că nu pui compania într-o lumină pozitivă. Nu descrii viața în companie în momentul în care descrii compania în sine în niște detalii care să rezoneze cu oamenii care citesc respectiva descriere. Evident, trebuie să eviți cu tot din adânsul detaliile neadevărate și trebuie să eviți supraevaluarea realității. Practic trebuie să creezi așteptări realiste pentru jobul pe care îl descrii și în felul ăsta să nu dezamăgești oamenii care aplică și care chiar vin la interviu și participă la procesul de angajare. Și nu în ultimul rând, o greșeală pe care o poți face este să nu descrii cu cuvinte uzuale absolut toate detaliile din job description. Practic să folosești clișee pompoase sau lucruri care nu sună ca și cum ar avea tangență cu realitatea. Folosește un lexic pe limba tuturor și în felul ăsta o să te asigur că toți oamenii care au skill-urile necesare pentru a face treabă bună pe poziția respectivă vor aplica și nu se vor speria sau nu vor da înapoi de la niște exprimări din astea foarte laborioase sau care sună clișeic, cum am zis. Următorul pas peste care unii recrutori sar din nefericire este validarea job description înainte de postare. E clar, ai investit niște efort, niște timp în acel job description și ești mândru de el sau mândră de el și vrei să-l postezi cât mai repede și să începi să aduni aplicanții. Oprește-te și nu fă greșeala asta. Nu uita să validezi job description-ul cu toate persoanele care sunt implicate în procesul de recrutare. Pentru că dacă nu faci asta, s-ar putea să ai surpriza ca unele detalii pe care le dai, ori din job, ori din companie, ori din beneficiile pe care le oferiți în interiorul companiei și așa mai departe, să fie out of date, să fie învechite sau neadevărate chiar și s-ar putea să ai surpriza asta și să creezi o impresie proastă în momentul în care cineva descoperă lucrul ăsta. Și în special cu team leaderul echipei pentru care recrutezi ar trebui să validezi job description-ul pentru că detaliile despre job în sine sunt cele mai importante detalii dintr-un job description. Următorul pas al procesului de recrutare este să aloci resursele necesare ca să se întâmple recrutarea. Există câteva greșeli predilecte și în acest pas.
Prima este să nu negociezi cu stakeholderii, cu oamenii care sunt implicați în procesul de recrutare, să-și aloce timp din programul lor pentru a se implica în acest proces. Fie să valideze job description-urile, fie să valideze CV-urile oamenilor sau să le filtreze dacă e nevoie, fie să participe la interviuri, fie să cumpere echipamente, fie să... În fine, ideea e să te asiguri că toți oamenii cu care ai vorbit și care știi că vor participa la procesul de recrutare își pun timp în calendar special pentru poziția asta. Sau măcar știu despre faptul că tu vei începe să recrutezi și ar trebui să se pregătească cu niște timp pentru tine. Un alt exemplu de greșeală de alocare de resurse e faptul că nu te-ai interesat din timp despre o sală de ședință unde să ai viitoarele interviuri. Va trebui probabil chiar să o bucuiești din timp, dacă e cazul, dacă sunt foarte aglomerate. Acum în pandemie, când majoritatea lumii din IT nu prea e la birou, s-ar putea să n-ai probleme de genul ăsta. Și o altă potențială greșeală care, din nefericire, se întâmplă în multe companii, și asta datorită faptului că persoanele care ar trebui să susțină ideea asta nu o fac cu suficientă tărie și nu conving oamenii de decizie din companie să o pună în aplicare, este faptul că nu dezvoltă o pârghie prin care angajații companiei să poată recomanda alți oameni, prieteni, cunoștințe, foști colegi și așa mai departe, pe poziții existente deschise în interiorul companiei. Așa că dacă nu definești pârghii de referințe plătite, e posibil să pierzi o oportunitate masivă să angajezi oameni în care restul oamenilor din echipă au încredere și pe care îi cunosc deja și care ar putea să-ți dea ție avantajul faptului că omul ăla are deja, cel puțin parțial, motivația să vină în interiorul companiei tale. Un exemplu de pârghie de genul ăsta. Cineva recomandă o persoană pentru o poziție. Acea persoană este angajată pentru că e ok, e validată de toată lumea. Începe lucrul și stă 6 luni minim. După 6 luni, persoana care a recomandat acest nou angajat va primi o sumă de, să zicem, 50% din salariu pe lună ale acelei persoane angajate. E un gest care motivează oamenii și îi face să se gândească imediat la potențiali angajați pentru noile poziții pe care tu le anunți în interiorul companiei. Următorul pas opțional în recrutare, înainte de postarea job description-ului, este recrutarea internă. Foarte mulți, din păcate, sar peste pasul ăsta, fiindcă nu au suficientă experiență sau nu e compania suficient de mare încât să prezinte oportunități. Însă, recrutarea internă este dovedit ca fiind una din cele mai eficiente metode de a crește oameni în interiorul companiei. Așadar, greșelile pe care le poți face în acest pas al procesului de recrutare, să nu iei în calcul faptul că în interiorul companiei tale ar putea să existe oameni care să se potrivească pentru job description-ul pe care tocmai le-ai creat. E posibil să nu știi asta despre ei și s-ar putea să fie dispuși să fie testați ca să se angajeze. Ideea este că salvezi foarte mult timp și foarte multă energie dacă recrutezi intern și îți recomand să faci asta. O altă greșeală pe care o poți face este să nu comunici pozițiile deschise în momentul ăsta. Dacă recrutezi pentru, spre exemplu, 5 poziții în acest moment, în fiecare lună în care pozițiile alea sunt deschise sau altele, ar trebui să trimiți un newsletter intern, practic un mail tuturor angajaților, prin care să-i anunți de pozițiile deschise și de oportunitatea ca oricare din ei, în orice moment al procesului de angajare, să poată aplica pentru pozițiile alea și să fie testați de oamenii care trebuie. O altă greșeală pe care o poți face este să-ți amintești de pasul ăsta mai târziu. Deci, practic, să nu prioritizezi procesul de angajare internă înaintea procesului de angajare externă. Și asta e o greșeală pentru că s-ar putea să nici nu mai fie nevoie să generezi, adică să investești timp și bani în a publica anunțuri pe alte site-uri și a strânge CV-uri și a le filtra și așa mai departe, pentru că ai deja oameni în interiorul companiei care sunt potriviți pentru jobul respectiv. Cam atât. Au fost 18 potențiale greșeli pe care tu ca recrutor le poți face înainte să postezi job description undeva public. Dacă ți-a plăcut video ăsta, dă-mi un like și înscrie-te la noile videouri pe care le voi face în curând. Plănuiesc să public următorul video pe această temă în câteva zile, în 2-3 zile. Ca să afli exact când se publică, apasă și clopoțelul de notificare de lângă subscribe de jos. Dacă ai comentarii despre ce am zis până acum, dacă vrei să-mi dai alte idei despre ce videouri mai pot face, scrie-mi în comentariu mai jos și promit că îți răspund. Cam asta a fost pentru astăzi, oameni buni. Mulțumesc pentru atenție și succes în carieră!